găsit la un nou episod și asta ne jucăm Flash for Brainrot. Și m-am mai jucat acum să facem putere și după mergem să strângem Brainrot-ul. Da, și să dăm și rebirth-uri. Sunt importante rebirth-urile. Dar de cine care e Liri-li-lari-la. Mamă, ce le-a dat liri-li-lari-la. Ce slab. Asta este Brainrot-ul meu. Mi-a dat un prieten de-al meu. Da, pe mine David mi-a dat. Videoul acesta o să dureze 8 minute. O să încercăm să ajungem cât mai departe. O să mai postăm părți. Dacă vreți voi să-mi scrieți în comentarii dacă mai vreți părți de Flash for Brainrot. Și să dăm spin-ul ăsta. 5 milioane de cash, cel puțin. Stai să ne luăm foarte bani. Trebuie să luăm banda asta, cred. Da. David are pasta. Pasta Cosmic 10.000. Rebirth-urile în acel joc te ajută ca să-ți iei o bandă mai bună. M-am mai jucat acel joc acum câteva zile. Da, și să dăm rebirth-ul ăsta. Acum trebuie să luăm o aura nouă. De diamond. Wow. Mergem să luăm cealaltă bandă. Ia să vedem care are cel mai mulți bani. Hai așa, nu știu unde, dar căutăm. Ăsta e. Ăsta e cel mai bogat player. Niusam. Ia să ne uităm la Legend World. Ai de capul meu, are 54 QA. De ce apar eu că nu am cei mai mulți bani? Cred că a ieșit ăla. Da, a ieșit nebunul ăla. Trebuie să mai iau bani să rămân eu tot. M-am încurcat. Trebuie să rămân eu acolo. Deci cel mai bogat player.
șmecher jocul ăsta. Și acum noi facem prietenul meu are la stamina, are bilioane, nu are milioane. El se joacă de mai multe zile ca mine. Acum mergem să fugim pe banda asta foarte gigantă. Pipi Kiwi. Fix Pipi Kiwi îmi trebuia mie. Mă duc să le vin, că sunt prea slabă. Avem aura nouă. Avem de Rainbow. Ce șmechere asta, e mai șmecheră ca aia de Diamond și aia de Gold. Să vedem ce bandă avem acum. La bandă asta. O să revenim când o să avem 200 mâini. Și când o să avem banda următoare. Am făcut 200 mâini, dar din păcate banda cealaltă n-am putut să o luăm pentru că e prea scumpă. Costă 22, iar eu am doar unul. Ne trebuie 750. Tong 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 Sahur. Nu ne mai trebuie Tong Tong Sahur, că avem deja unul. Tot mi-a dat. Tong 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 Sahur. Tong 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 Sahur. Hai, mai dăm. Da, nu mai avem bani. Măcar am făcut 2 etaje. Mamă, ce bandă are ăla. Acum o să încercăm să luăm mai mulți brain runs. Dacă e prin Sahur, îi șterg pe toți. Tralalero, tralala. Tralalero, tralala. Măcar nu e un Sahur care iese la greu de tot. Tralalero, tralala. Tralalero, tralala.
Și cam atât a fost videoclipul. Eu am fost like, pa!